Într-o zi, trei frați țapi se gândiră să o apuce pe deal în sus, unde să pască iarba cea cu fir lung și dulce care creștea pe acolo. Însă, în drumul lor trebuiau să treacă o punte îngustă de lemn întinsă peste apele repeze ale unui râu. Dar sub puntea cu pricina sălășluia un uriaș pocit cu ochii mari cât cepele și un nas cât toate zilele, unde mai pui că tot timpul era morocănos și lihnit de foame. Se nimerica tocmai cel mai mic dintre frații țapi să fie primul care să treacă puntea. Boc, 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 trop, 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 se auzeau copitele țapului pe lemnul punții. Numai decât se auzi și răgnetul înfiorător al uriașului. Hei, care ești acolo? Sunt eu, cel mai mic dintre frații țapi, răspunse mezinul. Iar Matahala îi tăie vorba cu glasul său tunător. Cum îndrăznești să calci pe puntea mea? Ei lasă că pentru asta te-o infuleca de îndată o brăznicătură cu cornițe. Nu mă mânca domnule Uriaș, se rugă cel mai mic dintre frații țapi. Așteaptă-l și dumneata pe fratele meu mai mare. Eu, din câte vezi, sunt numai piele și oase, dar cu el sigur ai să te saturi, se tângui mezinul. Că bine zici, mititelule, se înmuie Uriașul și se puse pe așteptat. Nu după multă vreme se auzi din nou, Boc, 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 trop, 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 care îndrăznești să calci pe punte, ia să mi te văd, răgni iarăși Namila ieșind de sub podeț și furându-l celui de-al doilea, frate Țap, să-i spună cine era. Ce, și nu știai că puntea asta e numai a mea? Pentru îndrăzneala ta o să te înfulec pe-ndată, spuse uriașul. Nu mă mânca domnule Uriaș să rugă și țapul cel mijlociu. Ai și dumneata răbdare să treacă pe aici fratele meu cel mare, că din el te vei ospăta pe cinste." Așa ajunse uriașul cel nătâng să-l aștepte pe cel mai mare dintre frații țapi, iar acesta sosi curând, tropăind de se zguduia toată puntea. Pe tine am să te înhați și am să te înfule, crăgni uriașul," numai că vorbele lui nu-l mișcară de fel pe țapul cel mare. El își lăsă coarnele în jos și porni vitejește către namilă. Și țapul cel vân jos îl pogni pe nătângul uriaș de la aruncă de pe punte drept în apa râului. Și de atunci nici că mai avură cei trei frați țapi vreun necaz la trecerea punții.